Macedonia 2015. Face perucă, mami. Face și asta. Între pietre, acolo sunt două pietre mari pe care le învârtă și fără miță. Dar asta nu cade... Ca câteva boabe, uite, nu cade prea mult. Să nu cade pentru noi. Da, aia e. Să vă duci chiar, după aia, după ce se pleacă, îi să vă fac și vouă poza.